Bună! Astăzi vom face o rețetă simplă de fondant. Este făcut din bezele. Pentru rețetă avem nevoie de 500 de grame de zahăr, pudră, 20 de grame de apă și 250 de grame de bezele, de preferat albe. Eu am să mai folosesc și ulei de cocos, să mă dau pe mâini să nu mi se lipească atât de tare când voi frământa. Și să începem. Punem apa peste bezele. În mod normal ar trebui pus la microunde 1 minut, dar eu am să topesc bezelele pe baie de aburi, deoarece nu avem microunde. Și de când fac această rețetă, tot așa am făcut și a ieșit foarte bine. Am să pun pe baie de aburi și am să amestec din când în când până văd că s-au topit. Sunt gata și bezelele, s-au topit foarte frumos. Am să le mai amestec puțin, să fiu sigură că s-au topit toate. Iar apoi am să le pun peste zahărul pudră. Bolul este încă puțin cald. Înainte să încep să frământ pasta sau fondantul, am să mă dau cu niște ulei de cocos pe mâini, ca să nu mi se lipească atât de tare de mâini. Bezeaua topită este foarte lipicioasă. Și oricum, când frământ, încerc să iau de jos zahăr și să îl duc în partea de sus. Adică încerc să nu ating direct bezeaua topită. Vă spun, este foarte lipicioasă. Și încet încercăm să incorporăm tot zahărul, care până într-un final se va incorpora tot, deoarece rețeta este foarte precisă. Am încercat-o de foarte multe ori. În ultima perioadă recunosc că nu prea mai fac acasă pasta, o cumpăr gata preparată, dar poate și din cauza că m-am axat mai mult pe decorațiuni, adică flori și figurine. Și atunci am preferat să cumpăr pasta, a fost mai comod, să zic așa, și mai simplu pentru mine.
Pasta este gata. S-a încorporat tot zahărul. Este foarte ușor de lucrat cu ea. Este foarte elastică și foarte flexibilă, după cum se și vede. Și este mai bună pentru învelit torturi sau pentru figurine sau flori, ce doriți. Vă doresc spor la treabă și vă mulțumesc pentru vizionare. Sper să ne auzim cu bine!